Ei, ia, ce faci tu, pitic? Unde te-ai băgat? Unde te-ai băgat, mami? De fapt, asta nu cred că e mamea ta, că ți-am pus-o de mai multe culori. Da, să vedem acum. Hai, salutăm aici oamenii, pentru că astăzi o să verificăm găinușele, pentru că au început să scoată cloștile. Cred că cu o zi mai devreme, oricum ceabuie sunt cam în ziua 20. Și hai să vă explic situația, pentru că am venit la găini. Și vă zic bună dimineața, că o să fie video postat dimineața, deși acum e ora 7:30 seara. Și abia ce am ajuns și eu acasă, după 3 zile în care am fost plecat. Bineînțeles, a avut cineva grijă aici de animăluțe, nu n-a rămas fără să fie cineva. Ideea este că, în mod normal, mâine pe 30 iulie ar fi trebuit să-mi iasă și azi e 29. Dar la ceabu ies chiar și în ziua 19. 19-20 pot să iasă chiar toți. Cam 20 de zile la ceabu, la ăștia de talie mică, la găinușe în principal, da? Mă refer. Și am pus 3 cloști. Și surpriză, acum când am venit, hai să le verificăm, să vedem ce au scos fiecare. Asta încă am văzut că mai are ceva, sincer, că deja am verificat-o și mai are de scos. Și trecem așa puțin pe la puișori prin toți, rapid. Și am fost lipsă de acasă 3 zile, deci o să urmeze încă 3 zile full numai la ele. În momentul de față mă doare foarte tare capul, s-o boci că am condus. Bine, au fost niște zile în care ne-am relaxat. Am fost cu soția mea, ne-am plimbat una alta. Probabil dacă mă urmăriți pe Facebook, pe TikTok, Instagram, ați văzut ceva postări, story una alta. O să fie și pe YouTube ceva. Probabil să fie pe canalul mare, că e mai mult de travel. Nu știu, o să vedem. Hai să vă arăt găinușele. Facem un update. 29 iulie, da? Au ieșit puiuții de la cloști. Și aici au fost vreo 7-8 ouă prima dată, dar mai rămăseseră 5 bune, din care văd că deja sunt 2 pui ieșiți și mai văd încă 1, 2 ciocniți, hop, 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 și cred că mi-au luat o găină peste, încă vreo 2 ouă. Ăsta trebuie să iasă și el, cred că. Ia să-l verific. Așa ar fi normal. Ăsta e, da, ciocnește deja. Și mai sunt încă 2 ouă, adică ăsta și cu ăsta n-ar trebui să mai fie aici. Probabil sunt făcute ieri sau astăzi. Pentru că eu în fiecare zi le iau ouăle de sub ea, știam care sunt celelalte ouă. Doar că găinile astea care mai sunt aici, picioare scurte, ce aveți voi. Curioasă, ce faci? Ce-i cu tine, mă, curioasă? La ce ai venit? Da? Ideea e că ele mi se ouă peste găinușa asta. Se băgau lângă ea și se oua la cloș, că n-aveam ce să le fac. Astea cred că sunt de galben bobat, dacă nu greșesc. Știu sigur că erau de galben bobat. Uite, o coajă prin spate. Și parcă mai pusesem, da, galben bobat. Și ar mai fi trebuit să fie și altfel. Ce faci? Ai venit să verifici ouăle? Tu sau cine le-a făcut? Bun, aștept să scoată puișorii, văd că mai are. Până mâine îi scoate și pe ea, dimineața. Văd că găinile deja s-au băgat, e 7:30 seara, v-am zis. Și văd că ele deja se bagă la somn. S-au bătut ce s-au bătut inițial ăștia, se vede pe creasta lor, cu cel de Siro, dar acum sunt prieteni. Ia să vedem, aici mai e vreun nou, nimic aici. Dar le pun aici și le iau după aia. Alea, cred că o stat o zi pe ele, să zic. Văd ce fac. Cât am lipsit eu, am uitat. Ăsta e cocoșul tânăr, uite, care cântă. Cocoș de 4 luni și o săptămână are în momentul de față. Și uitați-l cât de bine dezvoltat e. Toate astea de fapt au 4 luni și ceva. Cam toate, și găinușe, uite, și mătase. Cocoșelul ăla din spate. Aici sunt mature. Mai sunt 5 cu 1 mature. Ia să vedem aici vreun nou. Uai de viața mea! 2, 4, 6, 8, 9! Vai de capul meu, 9! Vai de cap! Acolo niciunul și aici sunt 9 și acolo mai sunt 2. Deci, eu le-am adunat când am plecat, deci până în ziua aia. Iar când am plecat, deci ar trebui să fie, să zic, azi, ieri și poate alaltăieri în ziua în care am plecat. Am lipsit 2 nopți, 3 zile, 2 nopți am lipsit atâta. Bine, eu le-am pregătit cu apă, cu mâncare, dar a venit să le mai verifice una alta. Aici totul în regulă, n-avem nimic, n-avem pierde, n-avem, momentan, sper să nu găsesc, sper, nimic. Treaba e bună. Așa. Aici la fel, ca un update. Acum, mâncare mai aveau foarte puțină, clar.
Acum le-am mai pus apă și mâncare. Au crescut, băi, parcă cresc astea, da, oricum cresc frumos, prepelițele repede. Deci de la o zi la alta, dacă lipsești atunci îți dai seama de creșterea lor. Bun, la puiuți. Treaba e bună și ăștia parcă ați crescut în 3 zile cât într-o săptămână. Așa. Am adunat aici vreo 5 ouă. Astea sunt ouă de la ultimele de acolo, de la albe, de la ceabu alb. Așa, și aici facem, verificăm, ia uite-i mă puiuții, ia. Ia să vedem noi, mami, ia așa, așa. Aici ar trebui să fie ceabu de mătase, da, ceabu de mătase. Și cred că mai erau vreo 6, dacă nu greșesc, ceva de genul. Ia să vedem, bă, i-ai scos pe toți, mă. Stai așa, să pot să verific câți ai. Băi, câți sunt? 2, 4, nu, 2, 4, 6, 8! Vai, și ai și caca acolo mult, trebuie să-i scot. Bă, 8, mă! Bă, băiatule, bă! Ceabu mătase, nu cred că mai era așa. Asta am pus și somon, parcă, dacă nu greșesc, nu mai știu. Trebuie să-i văd după culoare. Bă, sincer, nu mai știu ce pusesem. Am pus așa, ceabu de mătase, n-am mai pus la valele, mă aud foarte slab acum, cred că comparativ. Ceabu de mătase, ceabu somon, am mai pus câteva de galben bobat și cred că de alb. Și porțelan, cred că am pus 2 ouă, nu mai știu. Dar nu văd aici în asta niciun porțelan. Să vedem la asta de sus. Deci e una Columbia aici și una de Columbia aici. Bă, fetelor! Ia tata! Oi. Aici avem un porțelan. Aici mai un ou. Asta acum a ieșit uivut. Nu știu, nu mai scrie pe ele, nici nu mai știu, nu le-am mai notat pe toate. Le notasem pe alea. Aici câți avem? 2, 4, 6, ăsta cred că e galben boba sau somon. 6, porțelan e ăla, ăsta ce este? A, ciocnește, uite, l-ai ciocnit. E ciocnit, dar știți ce fac? Acum facem așa. Stai așa, că iau ăsta. Tu mai stai puțin pe ei să-i încălzești. Ușor. Vezi că te-ai pus pe unul ca piuierău. Voi piuiți. Ăsta de aici, fiți atenți, îl iau așa. Stai să închid puțin ca să nu iasă. Încă, o să iau eu imediat puii. Bun, o să le iau pe ăsta care nu mai știu. E de porțelan, uite că scrie pe el. Și e ciocnit. Unde e că se vedea? Uite aici. E ciocnit. Deci aia cât are? 6, cu ăsta 7, asta 8. Iar aia mai avea vreo 5 ouă. Eu oricum pui ăștia nu o să-i las la cloș, nu o să-i scot. Nici nu mai era un plan. Dar faptul că am adunat ouă de ceabu de mătase. Și ce fac cu puiții ăștia doi? Așa, hai să mi-i dai tu, te rog. Așa, hai să mi lași. Coaja de ou dau la o parte. Vedem așa. Avem puiuții ăștia care o să-i mut momentan la asta de aici. Ca să-i mai țină sub ea. Și mai târziu sau mâine dimineață o să iau de sub voi. Da? Stați așa. Facem așa o schemă. Deci tu ai 8 acolo, tu ai 8. 16 momentan. Toate bune. Și dacă mai ai să ia cât mai sunt? 3, 4 ouă, 20 de puișori ar fi. Ideea este... Vai, ce întunecat se vede. Așa bate, așa se vede mai bine. Ideea e că eu am pus... N-a dat drumul la coajă, stai cu găina. Și a fugit cu coaja. Și nu vreau să se învețe la coajă așa. Dacă este, uite, așa le fac. Dă-o încoace. Așa mâncați. Dar numai așa, spartă. Că altfel se învață la ouă. Deci, dacă în cazul în care vreți să le dați, adică nu că în cazul, vă recomand să le dați coajă de ou pentru că este calciu natural și e foarte bun. Deci dați-le ou fierte, dați-le coajă de ou, sfărmați-o, puneți-o în mâncare sau dați-le așa ca un supliment, calciu natural, coaja de ou, da? Ideea este că eu n-am vrut, după cum am zis, să mai pun să mai scot pui.
am oprit incubatorul, dar cloștele le-am pus datorită faptului că m-am mai adunat, cred că vreo 10, 11, 10 ouă de mătase, ceabul de mătase, 8 puișori, după cum se poate vedea, cred că m-am scos, nici nu mai știu câte am pus, știam ceva de 6 la 1, 8, în fine, e bine, 8 puișori dacă sunt, și am mai pus și de somon pentru că am mai făcut una din găinușe, cred că amândouă au luat, una a căzut. Le-am pus și pe alea și ce am mai avut câteva ani să completez, să fie măcar câte 8-10 ouă la fiecare, vreo 2 au fost limpezi și cam mai este. Și mai avem încă o serie de pui. Dar pui o să-i unesc. Și ăștia s-au dezvoltat foarte bine, deci ia uitați ce frumos au luat-o. Ce frumos au luat-o. Ăștia deja au depășit 2 luni. Foarte bine au crescut. Trebuie să le fac mâine curățenie neapărat. Ia să vă verific eu. Au niște gușulițe. Acum seara se vede, au ce frumoase gușulițe. Picioare frumoase, scurte, mici. Deci au niște picioare frumoșele. Mai sunt și unii cu picioare puțin mai lunguțe, dar în principiu sunt foarte, foarte bine. Ăștia au crescut tare bine, nu neașteptat de bine. Bă, tu n-ai inel, trebuie să spun inel. Ăla de acolo are inelul căzut. Trebuie să-i verific, nici tu n-ai inel. Ți-au căzut. Trebuie să fiu foarte atent. Mâncare aveți, deci astea sunt ouă de ceabu alb, 5 ouă, în 3 zile să zic. Acum depinde, că mai am doar 2 găini. Și trebuia să dau la cineva familia, am fost plecat, n-am avut timp, adică pereche de ceabu alb. Nici nu mi-a mai scris după, eu n-am insistat, nu. Așa, puișorii de păuni, ia uitați ce frumoși sunt. Nu știu ce sunt, dar deja uitați-vă, au o lună și jumătate și scât o găină de ceabă. Poate chiar mai mare. Acolo mai sunt pui de bobite. Mai e unul aici, adică prepelițe bobite. Foarte frumoși ăștia, foarte zdrave la mână, au cam 3 spre 4 săptămâni și sunt extraordinar de frumoși. Groși în picioare, Jersey Giant. Să văd, tu ai inel? Ai inel. Ai inel. Ai inel pe degețel, cum era aia, nu? Facem o verificare. Au început să se cațere peste tot ăștia. Salut! Ai inel? Ai. Bun. Tu ești Columbia pe negru, deci galben coadă neagră. Aici e o puică bobat. Aici văd că e un cocoșel de siro care n-are inel. Da. Bă, dar v-ați băgat toți acolo la mâncare. Și aici, uite, e aceeași mâncare. Da, acolo, cred că una albă vrea să se pregătească să stea cloșcă. Am, din păcate, la aia, toate ouăle au fost limpezi, toate ouăle. Nu știu ce s-a întâmplat, de ce. Cocoșul, nu știu care e faza cu cocoșul, calcă, dar cred că nu-i fertil sau nu nimerește gaura, cum au zis unii. Nu nimerește, nu știu, prostaleu rău. Uite, am și, fiți atenți aici, diferență. Columbia pe negru și Columbia pe albastru. Și ideea este că eu aș păstra ambii cocoșei, să am pe ambele varietăți pentru că îmi plac. Adică galben-negru fiind. Galben coadă albastră, galben coadă neagră. Oricum vedem cum se vor face. Și acolo e galben bobat. Și mai am și galben barat, care este acolo un cocoșel sau chiar 2, cred că. Deci am 4 varietăți de galben. Uite că acum a urcat și ăsta. Da, dacă n-am apucat. A zburat și ăsta aici sus, în spate. Adică ăștia ar fi așa, sunt pereche. Și o să am și de dat. O să am cocoși de galben, galben bobat, galben, nu știu exact ce varietăți, dar o să am mai multe. Asta cred că e porțelan, o puică de porțelan, dar e un porțelan mai deschis. Foarte deschis. Acolo iar cocoșel de galben bobat. O să am și de dat. Asta nu știu ce e. Eu sper să fie puică de mătase, dar nu, culoarea cred că e un gri. Nu pare nici potârnichiu. Că am și pe potârnichiu, dar e mult mai închis. Astea 3 par să fie puici și sper să fie cât mai multe puici, pentru că am, cred că, jumătate sau 60% scocoși la seria asta. Și mai am seriile mai mici, să vedem. Am aici o cutie mare în care i-am băgat noaptea să doarmă, pentru că au fost niște temperaturi cu 13-14 grade. Și la 2 luni să-i lași la 13 grade afară, nu e ok, nu e indicat. Trebuie să aibă măcar un 20 de grade, pentru că altfel o să dârde chiar dacă sunt îmbrăcați în penați, riști.
și nu vreau să risc sau să se îmbolnăvească și să-i găsesc cu roatele în sus. Ia uite, ce frumos ești tu! Ce frumos ești tu, ce bărbiță ai tu! Vai, ce bărbiță ai tu! Și trebuie să vorbesc cu ei, să mă joc, să-i mângâi, să se îmblânzească, să fie ce trebuie de mici. Oricum ei ca rasă sunt foarte blânzi, de asta vă recomand ceabu. Dacă vreți păsări de frumusețe, așa ceva, nu știu, eu... Bine, nu neapărat ceabu, puteți să luați ce vă place, sunt atâtea, nu știu, sebrit, cochinchina, multe. Dar mie îmi plac, astea, nu știu, mi se par deosebite. No, bun, asta aici. Să le schimb apa. Să adun rouăle, să adun cojile, să iau puii mai târziu, să-i pun pe toți. Și pe lângă asta, peste 3 zile, da, peste 3 zile, mamă, dar câte ouă s-au făcut? Bine, aici ideea e că-s vreo 5 puici, 6 puici, cred că-s de siro, 6 mature, mai sunt vreo 4 de galben bobat. Deci din 10 găini, clar, trebuia să fie măcar vreo 10-15 ouă. E bine. Ele oricum sunt libere complet, adică poarta e deschisă și pot să iasă când vor, fără nicio problemă. Și puișoare dinăuntru, și rățuștele, și, nu rățuștele, gâsculițele, și am dat așa o tură pe la păsări și acum am zis că vreau să vă filmez puii pentru că știu că lumea o să mă întrebe care au mai ieșit, ce au mai ieșit. Ai și la porumbe, care e situația. Așteaptă masa de seară acum. Ia uite acolo un puiandru care a ieșit afară și el. Frumos, nu vrea să focuseze. Peste, ia uite. Bine, alea de azi, că le-a adunat câte vreo 5-6 ouă lor. Trebuie să mă duc, nu știu la mătase, dacă a adunat ouăle, că era una care stătea iar în cuibar cloșcă și trebuie să văd. Că nu mai vreau să pun gata. Dar mai am încă 2. Deci mai am o găină de ceabu de mătase, care stă cloșcă și trebuie să scoată pe data de 2-3, deci peste vreo 3 zile. De fapt stai așa că luna iulie are 31 de zile, ea stau să mă încurc. Și dacă ei scot, cred că scoate pe 1, pe 2 maxim. Cam așa ar trebui. Deci peste vreo 3 zile. Am una de mătase care stă pe ouă de mătase și nu mai știu câte are bune sau câte are, cum ar veni, câte mai are. Și cealaltă avea și el vreo 7-8 ouă, parcă de fiecare, ceva de genul, mai au și alea, în 3 zile. Și o să unesc toți puișorii. Și pui de mătase japoneză o să fie disponibil toți, deci care o să vrea pui de mătase japoneză, primul venit, primul servit, o să-i vând pe toți, fără cloșcă. Cloșca e galbenă și o păstrez. Și dacă scot vreun pui galben, pentru că multe ouă cred că-s de la ea. Dacă sunt pui pe galben, nu-i vând. Dacă sunt culori pe care nu le am. Dacă sunt alb, negru și pe astea pe care le mai am, chiar și potărnichiu, îi vând. Că-s 4-5, o să fie de vânzare. Primul venit, primul servit. O să-i pun probabil pe Facebook și cam așa. Și la ceabu de mătase o să-i păstrez pe toți până la un punct, pentru că știu că foarte mulți o să-mi ceară ceabu de mătase și am cerere. Ideea este că nu am. Acum am, da, pot să zic că am vreun, cred că am ceva puiuți. Am ceva puiuți, sunt 4, deja 2 perechi am din prima serie, care au 4 luni și ceva, sunt mari, sunt frumoși. Mai am, cred că încă vreo 10 mai următoarele serii, 12, nu mai știu, mai mulți. Ideea este că nu știu câți cocoși și câte puici o să fie în total. Toamna se numără bobocii, nu? Știți vorba aia. Așa că la toamnă o să văd ce o să dau, ce nu o să dau, probabil perechi. Sau cocoși. Probabil cocoși o să am de dat. Și puteți încerca combinații cu ceabul normal sau vedeți. Da, trebuie să dau o tură prin toată gospodăria, acum mă duc pe la animale, deci strângere la puișor, la ouă. Păi ăștia din maternitate n-am ce să vă arăt, au mai crescut și ei, cresc foarte bine. Eu nu vi-am mai prezentat, cred că de vreo săptămână și ceva deja, când o să fie postat videoclipul acesta. Dar v-am spus că vreau să ne luăm câteva zile libere de la muncă, e vacanța de vară la copii și să ne bucurăm și noi, eu cu soția mea, să stăm câteva zile, să ne plimbăm, să ne relaxăm. Am fost într-o domneție la munte, am fost pe Bucegi, am fost peșteri, una alta, am vizitat mai multe, am filmat cadre, o să le vedeți pe parcurs, o să pun și pe pagina de Facebook, chiar dacă se numește Viața la țară, e plină de surprize, având în mare parte content cu Viața la țară, agricultură, animale, dar o să pun și din viața mea personală, pentru că e pagina mea și pot să vă pun pe mine cum vreau eu, în ce ipostază vreau. Pentru că ce ține de călătorii de la natură, tot intervin plante, flori, insecte și așa mai departe și foarte mulți sunt pasionați. No, per total, cam asta e video, o să urmeze noutăți, o să vă arăt când o să mai ies și la celelalte cloști, am pui, trebuie să vă prezint și la porumbei și așa mai departe. Și mi-a căzut în cap ceva mizerie, unde m-am băgat la găini, bineînțeles. No. Asta e video, mulțumesc dacă m-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Sănătate și numai bine!